În luna noiembrie anului trecut am fost diagnosticat cu COVID-19. A fost o perioadă dificilă, plină de incertitudini, de nesiguranță, o perioadă pe care nu vreau să o mai retrăiesc. Aveam însă speranța că mai devreme sau mai târziu se va descoperi un vaccin. Un vaccin care să ne permită să revenim la normalitate. Și iată că acest moment a venit, acest vaccin dă rezultate, iar țările care au reușit să-și imunizeze un număr mare de cetățeni au reușit să stopeze transmiterea acestei pandemii. Așa cum s-a întâmplat, din nefericire, cu foarte mulți dintre voi, am trecut prin boală, însă am decis să mă vaccinez pentru că eu consider că doar așa mă pot proteja pe mine, îmi pot proteja familia, îi pot proteja pe cei dragi și nu în cele din urmă, îi pot proteja și pe angajații Ministerului Afaceri Interne cu care intru în contact zi de zi. Pentru mine, vaccinul înseamnă viață și siguranță. Cred în vaccin, cred în oamenii care s-au dedicat științei, cred în tehnologie, cred în medicii care ne dau o șansă. Sunt Lucian Bode și mi-aș dori să te am alături în demersul nostru de a stopa această pandemie.